ai muzica perfectă. Deci fii atent. Money, $0. Ziua 1. Papa's Pizzeria de buget. Ăsta-i. Deci bă, îmi place, îi dau nota 10 pentru melodie, Indian style, așa îmi place. Start the day. Bun. Welcome to the world of shawarma. Are you ready to become the shawarma legend? Nu. I won't help you much. I'll let you explore the restaurant on your own. Da, mulțumesc. Sigur nu o să dau foc. Make shawarma sandwich. Deci, eu, după rețeta mea suadeză, luăm o lipie. Suedeză, prople. Tăiem. Aute. Tăiem shawarma, adică carne pentru shawarma. O tăiem bine. O tăiem. Acum facem niște cartofi. O pula ei. Face cartofi, îi tăiem, așa frumos. Uite, se gătesc aici. N-am sosuri, ești prost? Coai, n-am sosuri. Ești la început. Coai. Castaveciuri. Da. Bun, s-au făcut cartofii. Începe cu pickles, niște cărniță, niște cartofiori. Aoleu, dar sunt de prea tare. Mă deranjează pe mine. Dar să dau din meniu. Și acum împachităm. Hello. Și am batacam. Ia-o la muie. Bacșiș, mulțumesc. Ia mă, hai să mai facem. Deci, tu pleacă. Te-ai în căniță proaspătă. Mamă, nu știu dacă pot. Mamă, Iosife. Stai. Stai așa, Iosife. Poți să dau lipia pe ăsta? Am făcut lipie goală. Stai. Stai așa, stai. I-am dat lipia goală. Ia-o. Nu mi-a dat nimica. Bă, lipia aia face... Dă pula. Lipia aia face 10 lei la Lidl. Zic din experiență. Uite aici. Că tu ești... Bine, mai cât ți-o dau chiar că ești nebun. Câți bani! Mai tem shawarma. Jamal! Mi s-a blocat mouse-ul așa. Bun. Am dat 3 euro pe jocul ăsta. De 3 euro îmi făceam eu shawarma. Da. Oricum mai dai refund după, deci nu mai contează. 3 like-uri și dau refund. 10 și poate mai mă gândesc. De unde dracu cu bani? Și mai facem al doilea. Mai fac al doilea episod niciodată. Îi zic că am primit bani pe el, că am fost prea bun la joc. Bă, ce se-au? Ticăiește ceasul. Mai avem timp? Mai ai 4 secunde. Pe nu mai am 3, 2, 1, gata. Day's over. I believe. The day is over. El día ha terminado. Nu știu. Stai să dau puțin mai tare. Foarte mișto. Hai să mergem la shop. Am $40. Vai. Da, frate. Am nevoie de un ciocan la masă să gătesc cu el. Ok, hai să mai băgăm o zi, zic eu. Vai, ce piesă mișto. Gata. Parcă cu așa piesă, parcă mi se scoate și am poftă de un lucru. Vai. Ce, nu știu. Așa îmi dă vibe așa. Să mi se scoate așa pofta de a mai face shawarma. Mie tot mi-e. Bă, doar când te uiți la carnea aia așa frumoasă, îți vine să te termine în chiloți. Doamne. Bă, doar când o vezi. Bă, dar îți vin pe mulți clienți. Oai, asta vrea 2 nesături la pui. Asta când se fute cei 2 pui. Stai.
Aha, vai de pula ta. Da, îți face măta lui shawarma. Aici trebuie să mă mișc rapid, Iosife. Aici ori aștepți, ori belești pula. Bine. Bă, cu aia astea vor două. Nesătulele pulii. Bine, dacă vor pulă. Băgame și pula măta. Futu-ți moții. Uite să mă găbesc. Sos de bărbat, n-am. Futu-ți pula. N-am luat bani. Coaie, deja prea greu, sunt în ziua a doua. Coaie, e ziua a doua, ce pula mea e atât de greu. De-aia nu-l cumpără lumea. Ba, pula măta. Dă-mi carne. Dă-i pulă! Ba, Vezi că nu mai pula sunt de bărbat. măta. Muzica asta mi se scoală așa de tare de la ea. Nu-ți vine să crezi ce poftă am așa de o labă. Oh, da. Simt atracție. Simt atracția cu videea melodia asta indiană type shit. Ba, dă-i lui fă aia. Ah! Stai că-i dau la asta două. Ah, Nu mă, prostule, că aia nu mai așteaptă. ba, da, mă așteaptă de un bula. Nu mai așteaptă coaie, bă! Dă-ți drumul! Stai. Mai dă-ți drumul, mai fă cartofei. Nu mai am cartofi. Bun, mai suntem mai chill. Să oprim muzica, să mai oprim muzica, e ok. 4 secunde. Aia, băieți, îmi sugeți pula. Aoleu, mi-am spart monitorul. Piesa de suflet. Bă, da, tu te uiți ce meniu, ChatGPT, type shit e ăsta. Da, am văzut. Mă, ce-i mă ăsta? Uite-te. E, no problem, măta. Domnul nostru. Dă-ți drumul, dă-ți drumul, dă-ți drumul. Dă-ți drumul mai mult. Bă, ce-i mă? Ăsta ia avea două. Mă, deci... Bă, Johnny. fă cartofii. Băi, lasă să fac cartofii. Bă, ești handicapat. Bă, ce pula mea se întâmplă? Coaia, Bă, dar lasă- mereu sunt... Dar sunt doar aceste 4 ingrediente atâta. Din câte am văzut din jocul foarte șmecher pe simplu să cumpere mai multe. Doar n-am bani, nu permit. A, mie îmi place că tu lucrezi doar 2 minute pe zi, gen. Păi nu, că se face schimb. Se schimbă. Ok, o să fac niște biceps la degetul meu atâtor. Vai de pula ta. Să vezi după ce Da, fingăiesc. așa de greu că doar apeși și gata. Să vezi ce fingăiesc eu după. Fui, ui. Nici măcar pe LOL nu sunt atât de concentrat. Nu-ți Da. dai seama. Nici pe Clash. Mamă, apple juice. Ia să vedem. Nu fi prost. Cool and refreshing orange juice. Tu vezi că scosă lipiile. E cât ce lipi. 650 de lipii. Dar uite în dreapta. Jos, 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 lângă lângă, uite aia. Ce e aia cu 3100? Asta. Increase the shawarma's price. Da. Let Dă the șa- customer choose its ingredients. Alege ăsta ingrediente și e mai scumpă. After eating shawarma, Și la ăla din stânga de 1400. your customer's cola. Ce 1400. Send your worker for training, so Da. he knows what you need and fills it automatically. Dă fil automat la chestii. Dacă am Am înțeles. ok. Bă, eu zic să... Și uite, bă, mai sunt ceva acolo în spate. Orange juice. Vezi Verily un- steals money, Un Moise și un vagabond. but Deci he's fii atent. nearing the end of his sentence. Ăsta fură bani, ok. Deci un ăsta, un furăciu ăsta He's așa. a beggar. Dar văd că vin în 17 zile și în 7 zile. Occasionally and then returns. Gen, e un fel de event ca pe 60 seconds. Ok, înțeleg care e faza. Cool and refreshing Bă, cred că orange iau și juice. un suc. Very Că delicious. poate îmi dă niște bani în plus. Gen, fac profit. Pleacă! Așa. Ba, pula mă, așa. Hai, dar mi dispare carnea de pe pulă, ce se întâmplă? Gata. Îmi dă bacșiș.
foarte frumos. Tu poți să mai iei acum, parcă la 150 mai era ceva. Am văzut. Gata, aia închidem cu coană. Du-te la sup de pulă. Că nu mai se... Nici nu mai știu. Oh, șeful meu doamne la muncă cu buricul pe Burta afară. scoasă. Da, să iasă să intră păr în carnea mea, să mi guste la buricul. Băi, ziua 5 și ne descurcăm destul de ok, zic eu. M-au mai intrat altă muzică. Bă, cu aia zici că e manea în pula mea. Zici că e manea. Da, știu. E cu așa muzică, cum să nu vii la muncă? Păi și ție să rămân sucurile gen... La infinit. Da, gen le am toate astea la infinit le am. Aha. Deci îi moșulică ăsta care îmi cere shawarma și îi fac și nu plătește. Ok. Și eu nu înțeleg ce te să fac. Că dacă nu dă pe minus. Tăiem. Și acum ce o să facă? Vrea 2 shawarma-ul meu. Gata. Bine, mă. Deci trebuie să dai pe el. Bună. Păi și ăsta a fost eventul, gata? Aparent da. Gen ăsta, dacă nu-l prinzi că nu plătește, pleacă. Și ți-ai făcut de asta degeaba. Un căcat. Ei, hai, însugesc pula. Poate mai știți lua să-i fac ceva. Nu, i-am dat, dar nu am primit bani. Bă, nea, papa. Cred că de aici am dat și eu demisia. Mi-am băgat pula în tot magazinul tău făcut cu AI. Ăsta ce-i? Ha? Că intră COVID 2025. Chiesă, nu vreau. Avem un peisaj foarte frumos aici, eu nu mai vreau. Mie mi-a fost de ajuns astea 10 zile, 12 zile la trecut. Futu-vă pula că ies de aici, nu mai vreau să mai am nimica. Life's better with you. No need for drama.